Urcăm și pe Coborare.
pietre zona asta. Foarte dificilă varianta asta de coborare, dar e traseul de carte. Recomand coborarea tot pe drumul de mașină. Cam într-o jumătate de oră e jos de acolo. Din apă se plictisește. Nu știu nici cu o bicicletă de downhill. Ce e pasional downhill? Aleg bani de bani. clar în momentul traseul de variantă. Comanda de bicicletă. La pasul de
sus, pe domnul Jean Berel. Haide, Jean! Traseul de picior ne-a scos exact înainte de barieră care permite accesul mașinilor. Ai o jumătate de oră de coborâre pe care te de mașină pentru tot.